Slăvit să fie Dumnezeu! Când totul se destramă în jurul tău și nu mai vezi vreo cale de ieșire, când crezi că te-a uitat și Dumnezeu, să-ți amintești de veșnica iubire, să-ți amintești din clipa de încercare și atunci când poate plângi cu amar, că nu sunt doar trandafiri pe vețicale, mai sunt și spini, dar nu sunt în zadar. Mai sunt și nopți ascunse în durere, și zile triste când nu poți să zâmbești. Dar acel ce îți aduce pace, bucurie, mântuire și putere, îți spune că prin el poți să biruiești. Tu poți să mergi înainte prin credință și în clipa grea când poate abia pășești. Dar nu uita că orice suferință te ajută la final în dragoste să crești. Nu asculta de șoapta străină, nu-i da crezare că și tu nu ești uitat, dar vino astăzi la Tatăl, ce-i lumină, căci tu ești un fiu și o fică de împărat. Nu te lăsa răpus de greul ce te apasă, căci ajutorul tău în toate e Hristos. El mâna ta o ține și singur nu te lasă, dar fii și în încercare, senin și bucuros. Încercarea se va sfârși și rugăciunea ta e ascultată. Continuă să fii tare, că sigur vine o zi în care biruința prin har îți va fi dată. Prin îndurarea Lui ai să primești răspuns și vei fi plin atunci de o bucurie mare, iar lacrimile tale ce pe obraz au curs vor deveni un cântec de laudă și adorare. Să rămâi mereu încrezător în El și atunci când te doare și ți-e greu și ține capul sus, privește doar spre cer, că Cel ce te ajută e Tatăl Dumnezeu. Încercarea se va sfârși și rugăciunea ta e ascultată. El îți cunoaște suferința și amarul ce îl porți în pieptul tău la orice pas. Și fii bucuros, căci iată vocea sa îți spune: fiu și fiică, eu sunt cu voi și nu am să vă las. Când Domnul parcă zăbovește să-ți dea răspuns la ruga ta, când așteptarea se lungește, tu cu credință ștăruiește și biruință vei avea. Tot ce îi cer deja El știe, dar te încearcă câteodată. Să ai nădejde că și ție îți va împlini cu bucurie tot ce ai dorit și l-ai rugat. Poate că plângi, poate te doare, poate ți-e greu să tot aștepți, dar te îndemn, mai ai răbdare, Iisus ți-aduce rezolvare când glasul către El ți îndrepți. El nu te lasă, e cu tine, dar poate altui planul său. Încrede-te de plin, creștine, și oprește-ți lungile suspine, căci El e ajutorul tău. O, de-ai cunoaște fericirea, ce-n taină El ți-a pregătit. I-ai da într-una mulțumirea, recunoștința și iubirea, de bunătate-i copleșit. Continuă cu stăruință, neobosit și răbdător, să-L chemi în rugă cu credință și în tot ce ai tu trebuință, cu El vei fi biruitor. Amin.